Bă, da. Atât. Uite întotdeauna la dintele vecin, din față, medialul, cum vine, da? Ne tragem un ax acolo. Ne uităm, dintele ăla se duce un pic în spate, da? Totdeauna trebuie să mergem după el. După ultimul dinte, lăsăm loc de coroană. Gurița un pic mai mare. Lăsăm loc de coroană, coroana vine până aici. Și ne ducem în spate. Cam pe aici facem. Da? Intrarea. Bun, totdeauna ne ducem și verificăm peretele lingual, să nu facă concal, să nu se ducă știți, înăuntru. Uneori are tendința să ducă înspre vestibul. Nu văd. Ok, intrăm. Doare ceva? Osul este foarte dur. Foarte, foarte dur. Foarte duros. 3012 dacă îmi dai. Deci am plecat cu 3712 și am ajuns la 3012 după primul drill. Da. Deci ca să vedeți ce diferență. M-am folosit asta de roată. Deci deja se întărește, simți la mână că se întărește. Dacă eu mai dau acum se blochează și nu mai pot să scot implantul și nici nu-mi colisează unde am nevoie. Dacă am treaba asta, îl scot. Sunteți bine? Bun. Îl scot și fac următoarea mișcare. Pentru că jos este foarte dur. Osul. 30. Am văzut exact pe dimensiunea lui. Nu mă întrebați cât intru, de acum e vorba de experiență. Am făcut work exact când a ajuns cu vârful. Jos, da? Bun, următorul. Nu. Eu nu cred dacă intri, nu mai fac starodare. Gurița mare. Am luat 2,5-ul. Deci mergem gol. Pentru că aici a avut o extracție. Nu are nimic. Aici îmi trebuie un 37 cu 12. Simplu.
10 diferență. 3-0, 37. Dacă nu ai, stai să uitați el. Te rogi să fie treaba bună. Tratează să nu meargă, să știți, să fie foarte mic și asta. Dar am măsuri de precauție că îl duc, dau mai în spate. Dacă ceva am o problemă. Am inserare. Vedem. Da, gata, nu. La fel. 37 Sunteți bine? Ceva nu e în ordine? Nu, Le spune? A? pot să plătesc un pic. Acum terminăm și plătiți. Puteți fiziologic să aveți în gură, domnule. Puteți să înghițiți fără încercare. Vreau să trag acum de el un pic de aici, să schimb unghiul. Că nu-mi place unghiul în care se ducea.